Poate un conte britanic celebru să dispară definitiv de pe fața pământului după ce a comis o crimă îngrozitoare, ajutat fiind de cea mai influentă elită a Londrei? În noaptea de 7 noiembrie, istoria se rescrie. Apasă follow ca să nu rămâi blocat în trecut. 1974. O tragedie a lovit casa familiei Lucan din cartierul exclusivist Belgravia. Bădădaca copiilor a fost ucisă cu brutalitate, iar soția lordului, Lady Lucan, a fost atacată, dar a reușit să scape și să-l identifice pe soțul ei drept agresorul. Lordul Lucan a fugit de la fața locului într-o mașină împrumutată, care a fost găsită ulterior abandonată pe coastă, plină de pete de sânge. De atunci, nimeni nu l-a mai văzut vreodată. Teoria oficială spune că s-a sinucis aruncându-se în canalul Mânecii, însă trupul său nu a fost găsit niciodată. Prietenii săi apropiați, oameni extrem de bogați și influenți, au fost bănuiți că l-au ajutat să fugă în Africa sau America de Sud, pentru a evita rușinea unui proces public. De-a lungul deceniilor, au existat mii de raportări ale prezenței sale în colțuri îndepărtate ale lumii, dar niciuna confirmată. A fost Lord Lucan victima propriului remușcări sau a trăit restul vieții sub o identitate falsă, protejat de un zid de tăcere al aristocrației? Este el marea pată neagră de pe blazonul justiției britanice? Spune-ne părerea ta în comentarii și schimbă cronologia cu noi la Timeline Flip.